Domnule Berlinski, vreau să vă întreb de la început care este specificul și funcționalitatea sistemului electoral mix, ca să fie clar de la bun început pentru cei care ne urmăresc. Deci, cum s-a menționat și la începutul emisiunii, istoricul sau modificarea sistemului electoral a fost efectuată în Republica Moldova în anul 2017. Deci, în iulie 2017 au fost operate un șir de modificări la codul electoral, inclusiv ce ține de modificarea sistemului de vot pentru alegerile parlamentare. Dintr-un sistem de vot proporțional a fost modificat într-un sistem de vot mixt, adică va fi un vot proporțional și un vot majoritar. Alegerile deputatului sau Parlamentului Republicii Moldova se va efectua într-o circumscripție națională, în baza votului proporțional, unde vor fi aleși 50 de deputați. În circumscripția națională sau circumscripția națională cuprinde tot teritoriul Republicii Moldova, inclusiv secțiile de votare din afara țării, și în baza sistemului de vot majoritar vor fi aleși cei 51 de deputați pe cele 51 de circumscripții uninominale. Cunoașteți foarte bine că printr-o hotărâre de guvern în noiembrie 2017 au fost aprobate hotarele circumscripțiilor uninominale. În teritoriul sau în Republica Moldova sunt 48 de circumscripții uninominale, dintre care 2 sunt pentru alegătorii cu domiciliu în stânga Nistrului și 3 circumscripții uninominale pentru alegătorii din afara țării. Avem o circumscripție uninominală la est de Republica Moldova, una la vest de Republica Moldova și o circumscripție uninominală pentru SUA și Canada. Domnul Berlinski, aici un mic detaliu, aș vrea să concretizați. Ce înseamnă, adică poate nu toți oamenii înțeleg, ce înseamnă o circumscripție? Deci o circumscripție sau în circumscripția uninominală, ea a fost creată după următoarele criterii. S-a luat la bază ultimele date a unui scrutin național. Numărul de alegători într-o circumscripție uninominală este de la 50.000 la 60.000. Circumscripția uninominală cuprinde mai multe localități din nivelul 1 și formează un tot întreg într-o circumscripție uninominală. Până în prezent, circumscripțiile uninominale cuprindeau sau corespundeau cu hotarul unității administrativ-teritoriale din nivelul al doilea. Acum, hotarul unității administrativ-teritoriale din nivelul al doilea nu s-a luat la bază, dar s-a luat hotarul unității administrativ-teritoriale din nivelul al 1. Adică mai multe localități, mai multe primării formează o circumscripție uninominală. Domnule Tăbârță, vreau să vorbim nemijlocit despre cetățeni, cât de bine ei înțeleg cum va fi noul sistem electoral și cum credeți, cum va fi perceput, în ce măsură este practic pentru Republica Moldova la etapa actuală? Probabil răspuns mai exact la această întrebare pot să vă dea reprezentanții instituțiilor statului, pentru că ei ar trebui să fie cei care să informeze. Al doilea, probabil trebuie de văzut dacă cetățeanul într-adevăr cunoștințele realizează, schimbarea care s-a făcut, dar este una destul de importantă, ar trebui să ne dea sondajele. Dar cel mai probabil, cel mai intens lucrează cu cetățenii reprezentanții partidelor politice, pentru că ei sunt cei direct implicați sau vor fi implicați în acest proces și ei ar trebui să fie cei care să informeze cetățeanul. Alta este că aici avem aspectul subiectiv și reprezentantul unui partid politic, dacă va informa cetățeanul, va informa reieșind din optica și interesele politice ale propriului partid. Dar din câte vedem din mai multe expuneri publice al mai multor cetățeni, nu toți înțeleg, nu toți realizează în ce constă această schimbare. Trebuie să recunoaștem că până acum, până la acest scrutin sau scrutinul care ne așteaptă, era destul de simplu. Cetățeanul primea o listă cu partide politice, el știa că este partidul cu tare, cu politicianul cu tare, de regulă liderul, este acela pe listă, numărul, nu știu, 5, 7, 15, votez pe el. Acum cetățeanul trebuie de explicat că el va mai primi un buletin de vot și cumva ne ducem, sau această schimbare ne duce spre
acel vot când avem la alegerile locale. La alegerile locale, cetățeanul primește mai multe buletine, cetățeanul din suburbie în general primește vreo 4 buletine de vot. Dar trebuie totodată să explicăm care este specificul. Domnule Tăbărță, o să ne mai spuneți despre acest lucru, pentru că este foarte important să exemplificăm cum au avut loc aceste ciopărțiri, cum le-ați numit dumneavoastră, dar vorbeați despre cetățeni. În ce măsură sunt informați? Colegii noștri de la stația locală de la Nisporeni au realizat un vox la acest capitol, cât de bine înțeleg cetățenii ce înseamnă sistemul electoral mixt și haideți să vedem ce au spus, după care revenim în platou și discutăm. Cunoașteți când vor avea loc alegerile parlamentare? Cunosc, pe data 24 februarie. Dar nici nu, eu nu recunosc aceste alegeri, că alegerile astea sunt numai niște minciuni, dar eu nici nu vreau să aud de așa ceva, nici nu vreau să aud. Da, în februarie. Pe ce dată? 24? Cunoașteți când vor avea loc alegerile parlamentare? Încă nu. Știți în ce lună vor fi? La sfârșitul lunii, mă gândesc. Ori nu știu. În februarie, în 2019. Da. În februarie să fie. 24 februarie. Pe 24 februarie. Ce cunoașteți despre noul sistem mixt? Nu recunosc că este acest sistem. Acest sistem, tot ei l-au gândit, dar lumea nici nu vor să audă. Nu cunoaștem nimic. Ce cunoașteți despre noul sistem mixt? Nimic, până să nu cunoaște. Nu cunosc nimic încă, că eu sunt bolnav și mai mult la pat. Dar mi-a venit tăjire, am venit de la spital și mai scurt și da și concior pe groapă și unul pe mal. Nu, ar trebui să fie înaintați candidați. Circumscripții. Ei, ce cunoaștem, așa, e mai bine cum a fost eu, mai bine cu Europa. După cum vedem, majoritatea cetățenilor nu au idee ce înseamnă sistemul electoral mix. Domnule Berlinski, ce face Comisia Electorală Centrală, ce metode întreprinde pentru a informa cât mai bine cetățenii despre acest sistem electoral mixt, ori riscăm să avem o prezență la vot destul de mică? Comisia Electorală Centrală a elaborat mai multe spoturi video informative care sunt deja rulate pe canalele de televiziune. Pe partea ce ține de informarea directă a alegătorului, de asemenea, Comisia Electorală Centrală a elaborat mai multe pliante informative, inclusiv cu harta circumscripției uninominale. În pliantul respectiv este desenată harta circumscripției și, de asemenea, sunt listate care localități fac parte din circumscripția respectivă. Un mic exemplu, noi avem circumscripția numărul 39, Sărata Galbenă, unde în circumscripția respectivă au fost incluse localități din raionul Hâncești, din raionul Leova și din raionul Cimișlia. Păi uitați-vă, în pliantul cel informativ este harta circumscripției uninominale și sunt listate toate localitățile care fac parte din circumscripția respectivă. Ele sunt distribuite în teritoriu și cetățeanul cunoaște deja în care circumscripție uninominală face parte. Pe partea ce ține de site-ul Comisiei Electorale Centrale, de asemenea, la data de 21 noiembrie, Comisia Electorală Centrală și-a reînnoit forma site-ului. Avem un site mult mai interactiv și mult mai accesibil pentru utilizatori, care de asemenea conține o rubrică alegeri parlamentare și de asemenea conține harta circumscripțiilor uninominale cu lista localităților. Adică
Alegătorul care dorește să cunoască mai multe detalii, îndemn să acceseze site-ul Comisiei Electorale Centrale, să privească spoturile care deja se rulează pe canalele media. Cum vor fi distribuiți candidații pe liste și cum vor înainta formațiunile candidaților? Să ne explicați practic. Bine, pe listă va fi ca și până acum, însă nu vom avea 103, lista 51 sau 53, cât va trebui deja să... Aici, în jur de 50, 51, exact. Un partid politic urmează să înainteze lista de candidați. Este un termen de desemnare. Ea nu poate începe mai devreme cu 60 de zile până în ziua alegerilor. Dacă luăm pe calendar, ar fi un 26 decembrie. Un partid politic care decide să candideze în alegeri urmează să întocmească o listă de candidați care cifra minimă sau numărul minim de candidați este de 30, deci mai puțin de 30 nu poate fi înregistrat, cu o cifră maximă de 55 de persoane. 55. Asta era întrebarea. 55 de persoane și iarăși aici este o introducere sau o modificare, după părerea noastră una pozitivă, s-a introdus și o respectare a cotei de gen. Deci candidatul sau partidul prezintă o listă la Comisia Electorală Centrală pentru a fi înregistrat. Din acele 55 de persoane, minim 40% trebuie să corespundă echilibrului de gen, adică să fie de un singur gen. Am înțeles. Bun, Dar vorbim despre partea opusă, uninominală listă? Da, aici vreau să fac o precizare. Rămâne nimic neschimbat. Însă, în comparație, cum era până acum acest vot pe lista proporțională, dacă atunci în linii mari 100%, 101 deputați plus redistribuirile, dacă un partid acumula 7%, lui revenea, spunem așa, lui revenea cam undeva în jur de 10 deputați. Acum, cu un partid să aibă acești 10 deputați, el va trebui să acumuleze un scor de 2 ori mai mare. Adică dacă până acum un scor de 7% din să aducea vreo 10, acum ca să ai vreo 10 deputați va trebui undeva să acumuleze în jur de vreo 15%. Aici se taie în jumate. În plus vom avea cele 51 de circumscripții, 46 pe teritoriul Republicii Moldova de pe malul drept al râului Nistru, cele 2 circumscripții care revin regiunii transnistrene, plus cele 3 pentru diaspora. Pe fiecare din aceste circumscripții, fiecare partid își va putea înainta un deputat. Este procedura aceea ce privește depunerea actelor sau dosarelor și așa mai departe. Sau nu doar partide, pot fi și candidați independenți. Însă aici avem un element foarte și foarte important. Este doar un singur tur, ceea ce diferă de votul când se votează când se aleg primarii, pentru că când se votează primarii, dacă în primul tur niciun candidat nu acumulează 50 plus 1, peste 2 săptămâni avem cel de-al doilea tur. Aici nu avem, în plus aici nu avem prag de validare, ceea ce cumva este un risc foarte mare ca să fie distorsionat reprezentativitatea acestei circumscripții. La această etapă putem vorbi despre un procent pe care ar trebui să-l acumuleze un Nu, cine va acumula cel mai mult? Spre exemplu, circumscripția are cât acolo? În jur de 55 de mii. Se prezintă 30 de mii, hai să spunem undeva 52, 53, 55%. Care acumulează din candidați cel mai mult, acela devine deputat. Chiar dacă se prezintă la vot 10.000, este destul să avem 15 deputați și unul să acumulează 2000 de voturi și el acumulează cel mai mult, el devine deputat.